George Băi, acolo îi place la Chuck Norris. Bun, înainte de toate și pentru că am toți concurenții, cred că sunteți de acord, guys. You all agree with me, this was the best slope, even if it was a bit foggy today, but the park is great. So for this, I would like a big round of applause for our host, Borsha, the city of Borsha, the cultural center of Borsha, and of course, this place where we are right now, Pârtia Olimpică and Telegondola Borsha. Thank you, thank you, thank you, thank you. Am văzut că avem alături de noi oameni faini. Am să rog pe găzdoiul șef să vină până lângă mine și să vă salute și el. Domnule primar Sorin Ion Timiș, aveți din nou în fața noastră echipa faină care a venit la această ediție. Acum sunt îmbrăcați mai de scandal, data trecută au venit frumos îmbrăcați la festivitatea de deschidere. Vreau să le adresați un cuvânt de adio și să ne asigurăm că îi aducem înapoi aici, să fie la revedere, așa să-l facem. Bună seara și bine ne revedem! Mă bucur că am fost gazde și gazde bune pentru acest eveniment. Good evening, it's nice to see you again. We are really glad to be your host here and offer you these conditions for this competition in 2024. Pârtia Olimpică de la Borșa poate să găzduiască orice fel de competiție, suntem deschiși pentru astfel de evenimente și vă așteptăm de fiecare dată și pentru antrenament și pentru competiții. The Olympic Slope from Borsha can host any competition, so we look forward to have you back here with new ideas, creative ones, so we can organize together beautiful events like this one that will end today. Dacă am terminat cu competiția, înseamnă că trebuie să înceapă distracția, să înceapă party, atât aici la cortul cu muzică, cât și pe pârtia amenajată pentru demonstrațiile de sărituri cu snowboard-ul și cu schiile, așa că se dăm drumul la distracție. Everybody's waiting for the party, so we had a long day ahead of us. Now it's finished. Now we're looking for who's going to be the winner. So we do this and then we start with ski and snowboard jumps and demonstrations and of course the most awaited party of the beginning of the year. Thank you, Mr. Mayor. Mulțumim, domnule primar. Thank you, thank you, thank you. Dacă sunteți pregătiți, hai să rupem rândurile, să lăsăm acolo podiumul deschis. Let's organize a bit so we can see the podium. You remember we all saw the movie about the history of this Olympic slope in Borsha. And now we are ready to see who the winners are. We had the goodie bags and now we have the prize giveaway. We'll start with the girls. And I'm gonna start like at a Miss contest because together with my friends here from the media team, they know how it goes. Avem o sesiune live pornită deja, Andrei Music TV, cei care încă n-au dat drumul la vizualizări pe live să o facă acum, să le fie rușine că n-au fost alături de noi. Vom începe cu fetele. So we'll start with the ladies first. And as I was saying, like a Miss competition, I would like to ask to have by my side, domnule primar, vă rugăm frumos să vă alăturați echipei care va face ceremonia de premiere. Vom începe cu fetele și atunci e bine să fim noi băieți aici la datorie. Vom începe cu numărul 3. The bib number 303, number 62, Victoria Zvadora from Czech Republic. Whoop, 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 whoop. Yeah, the smallest one. Yeah. You'll grow higher and higher, I'm pretty sure. Big up for Victoria! Perfect. Bun, de aici, de la premiul 2, mergem mai aproape ca să ajutăm echipa, să nu fie aceeași alături de noi. Și o să vă rog să veniți cu medalia pentru locul 2 și cu goodie bag-ul pentru locul 2, care va merge. Nimeni altul nu-l va primi decât reprezentanta Slovaciei, Ela, bib number 304, number 65. Ela Derciosova. Big up. Așa, de aici ne ajută domnul primar, împreună cu voluntarii noștri. Bravo. And the most awaited moments, Blue Tomato in the house. You get vouchers, you get goodies, you get all the stuff that you deserve. Bib number
311, 66 points, 33 points. Sara Zvadora from Czech Republic in the house. Sara just jumped on the first step of the podium. Acesta este podiumul feminin. Suntem la Maramureș Rookie Fest 2024 și haideți să le aplaudăm. Another big round of applause for the women, for the ladies, for the girls. Bravo! Sesiune foto, sesiune live. Nici accidente, totul este în regulă, totul se termină cu bine. Aveți grijă acolo la cei consacrați care sunt concentrați. Mulțumim! Thank you, girls! You did fantastic today! World Rookie Tour 2024 is really glad to have you! Și vom începe acum cu premiile pe care o să le anunțăm. Aștept să mi se șoptească în cască de către organizatori. Bogdan, la boys, doresc să-i citesc pe toți de la locul 7 până la locul 1 sau începem cu 3, 2, 1? 3, 2, 1. După aia îi nominalizez pe toți. Perfect. Rămâne alături de mine domnul primar de aici din Borșa. Bib number 330, 56.33 points. Maxim Lebedev, Czech Republic, third position. Go Maxim! A fost și distracție la Maxim, trebuie să recunoaștem. Bravo, bravo, bravo! Așteptăm să vină alături de noi Anda, să aducă premiile. Maxim, you did great today. And now, bib number 333, the small nephew of 666, number of the beast, 67 points, Gustav from Poland! Gustav Navarkiewicz, for the ones that would like to, you know, like, share, subscribe to his channel. I'm pretty sure he's on Instagram. If not, you can search his father. He's here to give you likes and, you know. And now, ladies and gentlemen, Grom Boys 2024 Maramureș Rookie Fest number 1, bid number 341, 341, 79.33 points, Nico Lemark from Slovenia! Nu numai că e un super dansator, se pare că se descurcă foarte bine și cu placa. Bravo, bravo, bravo! Big up for Nico and big up for his supporting team. Bravo! Another round of applause. These are the winners. We talk about Grom Boys World Rookie Tour Maramureș edition. Bravo, bravo, bravo. Thank you, thank you. You can go back now and share the goodie bags with your friends, families. You know, you still have energy left in you. M-am gândit să-i nominalizez pe toți aici participanții. O rundă de aplauze. Let's give a round of applause to all the participants. Bence, Javier, Rico, Dominic and of course the one that you saw next to us. Și acum, cea mai așteptată categorie, suntem la Rookie of 2024. Și vom începe cu a treia poziție. Bib number 339, 64 points, Nico Huner from Österreich! Bravo! Thank you. Thank you for being here. Go up and then you get your prize. This is the way. Yeah, I know you wanted some kisses and not from me, I know. Pe a doua poziție, bib number 332, bib number 332, adică numărul de pe mai eu, ca să știți și voi. 82 de puncte, 82.66. Patrick Iluț from Romania!
câștigătorul în titră a ediției 2022-2023 a fost detronat în acest an, ceea ce ne bucură extraordinar de mult. Oricum era ultimul an în care se mișca ca și rookie, dar probabil, cunoscând autoritățile locale de aici din Borșa, o să aibă o ofertă. Dacă își pierde buletinul când și-l face pe ăla nou, poate vorbi pentru unul de Borșa. Și prima poziție, number 309, 86.33 points, Oliver Stasny from Czech Republic in the house. Direct din Cehia a venit Oliver, cel care a răpit marele premiu și îl duce acolo. Bravo, bravo, bravo. Acum dați cu aplauzele, a huge round of applause right now. Bravo, bravo. Aveți grijă acolo să nu se întâmple nimic ca accidente, dar lasă că îl pune la loc, toate se repară. Toate se repară. Bravo, bravo, bravo. Excelent. Mulțumim, thank you, thank you, thank you. Nu plecați departe, mai păstrăm sesiunea foto, pentru că noi am promis această ediție va fi una internațională și polisportivă. Ei bine, mai avem un premiu mult așteptat. Thank you, boys. Your time is up. You should go now and see your sponsors. Sunteți pregătiți cu aplauzele. La categoria skiori, pentru că la freestyle e destul de greu, se facă tot felul de tricuri, e destul de greu. Prepare for a huge round of applause. Direct de prima poziție, Albert Nicolae! Bine, Albert! Bravo, bravo, bravo! Pe Albert puteți să-l urmăriți și pe canalul național de televiziune. A dat un super interviu colegilor de la TVR. Îi mulțumim tare mult. Bravo, bă, copile, bă! Bravo! Aplauze! Another big round of applause for Albert! Așa. Fii atent, Albert, cum se face cu campionii. Te culeg eu de acolo și te pun jos. Aplauze pentru Albert! Bravo! Bravo! Mulțumim tare mult! Aceasta a fost premiera ediției din 2024 World Rookie Tour, festivalul din Maramureș, Maramureș Rookie Fest. Și pentru că nu se poate încheia o ediție fără să avem un cuvânt și din partea organizatorului, îl rugăm să vină alături de noi pe nimeni altul decât Bogdan Iluț, de la Asociația Extrem Rivulus din Baia Mare, dar se simte foarte bine în Borșa. Hai cuvântul, Bogdan, legătura studio. Bună seara, hello everybody. Once again, I want to take first of all to our host, the Telegondola Borșa, the beautiful city of Borșa, for all their help and support. Thank you everyone for coming. I hope you enjoy, and yes, like we've talked with Mr. Merz, is very helpful here. I'm sure we're gonna have every year this edition and bigger events. So yeah, you have a lot of things to see here. Thank you everyone, thank you all the riders, and yeah, come and visit Borșa. You saw it's amazing, an amazing place. See ya. O bucurie și o onoare să traduc ce a zis Bogdan, se simte foarte bine aici în Borșa, dorește să se naturalizeze, dorește să vină împreună cu soția și copilul. Bine, n-a spus că e chiar cu cuvintele astea, dar l-am ajutat eu un pic. Salutăm toate echipele media care sunt prezente alături de noi. Ați fost extraordinar. Big up for all the media teams. Big up for Andrei Music TV. He was live streaming the entire event, even if it was really foggy. Încă o dată, Bogdan vrea să mulțumească gazdelor de aici, de la Telegondola și Pârtia Olimpică Borșa, tuturor partenerilor care ne-au ajutat și dorim să ne vedem la cât mai multe ediții. Având în vedere că împreună cu gazdele deja ne-am gândit la lucruri faine, cu siguranță o să ne mai vedeți aici în Borșa, în parcul pe care tocmai l-am construit. Now is the perfect time. Before I will ask everyone to come for a group photo, I would like Marlon to come in front. Big up for our shaper! Bravo, bravo, bravo!
bineînțeles. Așa cum Moș Crăciun nu este nimic fără ajutoarele moșului, nici shaper nu s-ar descurca fără voluntarii lui. Izidor, te rugăm frumos să vii alături de noi. Literalmente, omul de legătură. Every night they came really late because they wanted you to have the perfect part. Sorry for the fog, but you probably appreciated what they did. Dacă toți suntem la voluntari, Anda, te rog, vino și tu aici alături de noi. Așa ca să avem gender balance, egalitatea de șanse. A big round of applause for our volunteers. They made all the goodie bags for you with the support of our sponsors. Bun, și acum, pentru că am mulțumit tuturor, sper că n-am uitat pe nimeni, eu vreau să vă mulțumesc în numele tuturor celor implicați pentru că ați participat la acest eveniment. A big thank you from myself and also the organizing team for all of you. And now it's time for the group picture. So please join here, come in front for the big group picture. All the participants, also the sponsors, also the father, mother, big brother, everyone should be here. And guys, since you know I'm always full of surprises, I wanted this to have like a family picture. And now is the right time to ask Balázs to join me. Balázs, gyere ide. Gyere ide, Balázs. I know you have plenty of applauses for the head of the jury! Aici a fost cel care s-a organizat foarte bine. Împreună cu Balázs și ceilalți judecători s-a făcut o treabă minunată. Now we go for the group picture. Gyere! Domn primar, au văzut la medalii, dacă-s veritabile sau fake. Mulțumim tuturor, mulțumim celor care au venit alături de noi. Aceasta a fost ediția 2024. Surprizele continuă. Guys, after the group picture, now we turn a bit to our right and we see DJ Alex in the house. Let's cheer for DJ Alex! Petrecerea continuă. Thank you. Mulțumim gazdelor, mulțumim tuturor celor implicați. Get in. La ora 20 ne revedem aici pentru că avem un big air contest, avem ceva special organizat de toți riderii pentru voi. Așa că vă așteptăm în aceeași locație să ne întâlnim cu cei mai buni dintre cei buni și cu cele mai frumoase tricuri. Salutăm partenerii de la EMA Ramureș care sunt alături de noi la bine și la greu. Am văzut o echipă care astăzi a venit prin ceață și prin vânt și au ajuns cu bine acolo sus. Bine, Răducu, clar, Răducu Țolaș a fost și avea și niște bodyguards aici și a găsit și un ghid local cu care a venit acolo, salutăm și pe Tibi. Așa că a fost o super echipă. De aici încolo petrecere, a vrut să se asigure că suntem încă în direct, că după aia merge pe parte și nu e sigur că mai are baterie, ați înțeles. Pa! Party mode on. Let's enjoy the party. 8 o'clock we start with the jumps here in front of the crowd. And the options laid down before you. Tell me what's going to be.